Și pentru că tot m-am îmbrăcat astăzi în straie de sărbătoare, o să încerc să vă cânt încă un cântec. Să cânt cântec, primul cântec al meu de referință, 6 pui de prepeliță. Foaie verde, lămâiță, 6 pui de prepeliță. Au zburat după grăunță pentru aluri măiculiță. Că de o săptămână încoamă-i zace de o boală grea și nu mai poate să zboare, să-și caute de mâncare. Aripioarele mă dor și nici vorbă să mai zbor. Dragii mamei, se cuvine să îngrijiți și voi de mine. Cât un bob de fiecare mă va pune pe picioare, ca și eu la rândul meu, mamă, v-am crescut cu greu. 6 zile au adus și departe mi s-au dus, măi. Au zburat și m-au lăsat în nădejdea celuilalt, măi. Trece ziua, trece noaptea, mi-e slăbită sănătatea și mă uit în lung și lat, puișorii m-au lăsat, măi. Nu știu cât oi mai trăi, azi ori mâine oi muri, mor cu inima tăciune, că n-am unul lângă mine. Aș vrea ca și din acest cântec să tragem învățăminte, pentru că este un cântec educativ. Din păcate, din nefericire, foarte mulți se regăsesc în acest mesaj. Foarte mulți, din păcate și nefericire, uită că au părinți, uită că datorită părinților există pe această lume, uită că datorită părinților au ajuns oameni în viață. Și ce păcat, ce păcat și ce trist să nu ne mai uităm în urmă și să vedem cui datorăm ceea ce suntem noi astăzi. Iubiți-vă părinții, prețuiți-vă părinții, sunt cea mai de preț comoară. Eu mi-am pierdut bunicii și nu vă spun cât de săracă sunt pe interior. Slavă Domnului și îi mulțumesc bunului Dumnezeu că părinții mei sunt sănătoși și mă rog să mi-i țină cât mai mult alături de noi, cât mai mult pe acest pământ.